Nu știu cât puteți auzi, dar afară se lucrează în vai de șamar și în casă, așa că nu mai pot filma pe niciunde. Toată lumea, cum e cald, Doamne, deci urăsc chestia asta la români, cred că nu o să înțeleg niciodată. Cum vine vara, toată lumea își dărâmă casele, își face, își renovează, își distruge și... Nu, e ceva peste înțelegerea mea. Dar, pentru că nu o să am mult timp de vorbit, astăzi vreau să dau cu verniș pe aceste căsuțe și toate chestiile astea și o să folosesc vernișul acesta. Este mat și este folosit pentru ulei acrilic, tempera, guaș, este de la Lucas, dacă vă interesează. Și bine, eu l-am de foarte mult timp, cred că vreo 7-8 ani. Am dat 47 de lei 50 atunci. Și nu prea l-am folosit decât la câteva lucrări pe care le-am făcut în ulei și atât. Dar o să dau pe ele ca să rămână o peliculă așa, ca să protejeze, să nu se ducă culoarea. Și mi-am adus lemnele acelea și pe acelea vreau să le curăț și să le dau cu lac. Și vreau să... aseară am mai pus ceva alb peste acest carton și vreau să fac lucrarea aceasta și m-am gândit, m-am tot uitat pe Pinterest la filmulețe și cred că o să fac cu modelul cu pistolul de lipit, direct pe carton, așa, o să vedem ce iese. Sper că nu o să iasă prin carton, dar eu zic că va fi ok. Și apoi o să intervin tot așa în straturi din acestea așa apoase cu diverse culori acrilice. Nu știu dacă o să folosesc și acestea de la Daco, pentru că altele nu am, dar cred că o să folosesc și din acelea de la Lidl, pentru că acelea sunt mai deschise. Sincer, îmi place mult zona aceasta, așa că o să lucrez pe acestea 3 zone. Și o să vedem ce iese. Astăzi aș vrea să termin lucrarea asta și să fac și, să dau și cu lac pe lemnele acelea și cu verniș pe astea, până vin rândunelele seara, pentru că seara nu vreau să le mai deranjez. Și da, cam atât. Sper că s-a înțeles ce am zis și că nu a fost mare zgomot. Și săptămâna viitoare trebuie să termin jurnalele acelea, pentru că nu mai am spațiu aici. Dacă vedeți ce e aici, deci nu ai loc să arunci un ac. Așa că trebuie neapărat să termin jurnalele și lucrările acestea cu scoici, ca să mă scap de scoici, să termin și cu scoicile. Și apoi să intrăm în toamnă, că și așa, cum toată lumea a început deja iarna, pot să mă duc cu vara mai încolo, nu? Cred că pot să fac și eu chestia asta. Așa că să încep să dau cu verniș pe astea. Am reușit să și vărs chestia asta. Pute aici diluant de numai. Sper că păsărelele nu vor fi afectate. Dar sper să se usuce repede oricum. După ce o să iau toate chestiile astea, o să spăl pe aici, că e nevoie și de spălat. Balconul mai ales acum după atâta diluant. Sacul și ca cu lemne. Și după cum vedeți e aproape jumate. Mai am câteva foarte mari în mașină. Acesta e unul dintre ele. Nu știu dacă nu cumva asta îl voi folosi la decorațiunile acelea de Crăciun sau acela cu păsărele, mă gândeam. Deși am unul mai mare, dar cred că totuși acesta îl voi folosi. Și n-am mai apucat să duc pământul acesta jos. Un altul este acesta.
care tot așa e destul de înalt. Așa că o să le fac pe acestea. Cred că asta trebuie puțin curățat. Și mai am acestea micuțe. Și acestea nu o să le dau. Acestea de la trandafiri. Așa că pe acestea nu o să le dau. O să le iau doar țepii și o să le las așa. Dar acestea sunt și curate. O să le dau cu lac acum. Și cred că și unul din celelalte două. Dar acesta o să-l curăț puțin. Așa arată lemnele date cu lac. O să aștept să se usuce și sincer sper că se vor usca până diseară. Și acestea sunt căsuțele. Anul trecut am dat iarna, acum sper să nu afecteze puișorii, că mama deja a ieșit la mine țipând și certându-mă, dar nu mai miroase chiar atât de rău. Așa că sper să se ducă. Am închis și cutia aia, nu știu cât de bine, dar sper să nu mai iasă nimic din ea. Ca să vedeți cum arată nebunia de pe biroul meu, mă gândesc să folosesc și șervețelele acesta și cred că aș folosi culoarea aceasta de turcoaz și poate bucăți din șervețelul acesta, eu știu, un fluturaș sau florile acestea. Mă gândesc că ar da bine eventual și o porțiune din mijlocul acestui șervețel. Pentru că nu vreau să folosesc foarte multe elemente și după o oră mai târziu, mi-am găsit în sfârșit chestiile astea. Și mă gândesc că având pietricelele acestea și acestea micuțe, practic nu o să mai fac chestiile acelea cu pistolul de lipit și cred că arată mult mai bine așa, pentru că astea sunt transparente și mă gândesc să pun câteva transparente și poate una, două, trei o să le și dau cu acrilicul acesta auriu. Mai știu care din ele, e unul din ele. Mă gândeam dacă să folosesc și astea, dar aș mai vrea să mai fac un recif din acela de corali sau ceva tot așa cu marea și o să țin chestiile astea. Dar cred că o să folosesc mare parte din biluțele acestea. Însă, înainte să fac și tehnica șervețelului și să lipesc toate chestiile astea, și am mai găsit ceva. Am găsit bumbii aceștia care sunt din lemn, dar tot așa o să-i dau cu auriu și chestiile astea și am găsit tot în aceeași cutie aceste jetoane. Și mă gândesc că acestea, fiind de dimensiuni diferite, să le dau cu auriu și să le pun pe aici, prin toată chestia asta. Însă, înainte, oricum, eu o să mai fac niște lucrări, tot în genul ăsta, în funcție de, poate schimb tehnica sau o să văd eu. O să mai fac cu 2 sau 3 pânze care sunt dreptunghiulare lungi. Și pe acelea vreau să le fac tot așa. Iar ăsta, mă gândesc că fiind carton nu o să-l încarc foarte tare, de aceea nu o să pun chestiile astea, pentru că astea sunt foarte grele. O pietroaie de asta chiar cântărește, așa că astea o să le pun pe pânză și nu o să pun decât 2 sau 3. Restul o să le folosesc pentru lucrarea aceea, decorațiile pe care vreau să le mai fac zen. Și o să folosesc chestiile alea micuțe. Dar înainte vreau să îmi pregătesc verdele acesta.
aș vrea să fac turcoazul acela, dar aș vrea să-l fac mai deschis. Hai, mă. Nu mai vrea să curgă chestia asta. Ok. Și o să folosesc și bleu acesta. Asta e de la Lidl, celălalt verdele de la Daco. Și am de la Le Frankenbourgeois, am albul acesta. Sincer, culorile acestea sunt destul de scumpe, însă am găsit pe Profiart tuburi din acestea mari și sunt la 28 de lei sau 29 de lei, ceva de genul. Și sunt jumătate de litru, deci am culorile astea, nu vreți să știți de când. Așa că eu zic că se merită tuburi din acestea mai mari și asta este o firmă foarte bună, dar dacă, nu, pentru hobby, nu știu dacă se merită o investiție atât de mare de culori, însă pentru hobby, sincer, aș recomanda Daco și Lidl și Kaufland, dar pentru profi nu. Dacă vreți să faceți lucrări mai pe care să le vindeți, v-aș recomanda culori mai scumpe, deși și astea țin. Eu după cum vedeți, le combin. Știu exact cât de puternică este culoarea asta de la Lidl. Cred că merge. Și cu puțin alb. Și vreau să dau în straturi. Până nu-și ambalează unul mașina, nu se simte bine. Vreau să dau în straturi, dar e prea multă culoare. Nu vreți să știți prin ce am trecut ca să dau jos pânzele acestea? O să vi le și arăt. Sunt acestea 3 și vreau să fac altceva pe ele, dar îmi place tehnica și mă gândesc că oricum mi-a rămas foarte multă culoare, așa că o să întind culoarea pe aceste 3 pânze și o să fac tot așa chestii abstracte, poate și o figură undeva, dar o să văd dacă fac chestia asta, o să văd unde mă duce lucrarea aceea și apoi. Dar deocamdată o să pun culoare pe toate aceste pânze și, sincer, ce treabă bună am făcut eu cu suporții aceea, pentru că am reușit să iau pânzele acestea fără să aduc scara.
O să pictez chestiile astea cu acest auriu. Nu știu dacă nu cumva aș vrea să pictez și cu argintiu și să fac o combinație. Chestiile astea mă gândeam la început să le fac colorate, să le las așa colorate, dar o să văd. O să văd la final, încă nu știu sigur, dar chestiile astea vreau să le pictez și am nevoie de o pensulă. Când pictați, nu trebuie să vă fie frică de murdărie. Din păcate asta are chestia asta. Nu trebuie să vă fie teamă să vă murdăriți. Și eu am învățat asta la școală. Și încă am unele reticențe așa. Nu o să pun foarte multă culoare pentru că e destul de scumpă, așa că trebuie să avem grijă cum o dozăm. Și o să pun și argintiu. Oare? Nu știu încă dacă o să pun argintiu. Și în poza aceea, sau cel puțin eu aș vrea să folosesc puțin din modelul acesta de pe șervețel. Și ca să obțin chestiile astea, mă gândeam să bag pistolul de lipit în priză și să fac cu acel pistol de lipit ceva modele. O să dau 10.000 de straturi și cu asta. Cred că înainte era mai bine să fie alb sau...
O să las să se usuce și apoi o să folosesc pistolul de lipit să văd pe unde o să pun urmele acelea, după care vreau să mai dau ceva culoare și mai vedem apoi. E deja 6:30. Pare că mi-a luat foarte mult să fac chestiile astea. Nu s-a uscat chiar în totalitate, dar oricum nu contează. O să încep cu lipiciul acesta de la pistolul de lipit. Și o să îi dau niște forme așa. S-a uscat acest lipici de la pistolul acesta de lipit și am adunat și ațele acelea. Acum, dacă mai sunt câteva, asta este. Și vreau să colorez. Nu știu dacă o să termin lucrarea asta astăzi, pentru că mi-a luat foarte mult background-ul acesta. Vreau să colorez, dar văd că nu prea prinde. Deci cred că tot 2 straturi sau 3 chiar voi da. Cel mai mult ia uscatul acesta al culorilor. E horror, nu știu cum aș putea să-l fac mai rapid. Dacă n-ar fi asta de lipiciul de la pistolul acesta de lipit, aș usca cu fionul, dar așa mie să nu se topească nebunia asta. Începe să se întunece și au început iar oamenii ăștia să dea cu mașinile alea. Așa arată, dar trebuie să intervin, așa cum am zis, de vreo 2, cred că chiar 3 ori cu acea culoare aurie. Sincer, îmi place mult cum a ieșit și aș vrea totuși să nu mă grăbesc și așa că o să dureze lucrarea aceasta și vineri. Vineri mă gândeam să merg pe la Cărțișoara, dar o să văd în funcție de vreme. Dacă va fi ok, merg, dacă nu, nu merg. Însă, chiar și dacă merg, o să intru să mai lucrez și la chestia asta.
da, este de durată. Așa se pare. Mă gândeam că o să îl termin repede, dar se pare că nu. Și mi-am scos să-mi pun până la urmă chestiile astea și cred că vor da bine aici. Și am și, să nu le scap pe jos, că nici nu le mai găsesc, am și chestiile acestea și o să pun, cred că și roz ar merge, niște floricele pe undeva pe aici sau prin chestiile astea, dar o să văd ce pun. Mai am și năsturei aceștia pe care aș putea să-i prind aici pe chestiile astea micuțe, unde mai am unul aici și cred că mai am un năsturel aici și aș putea să-i pun așa. Da, dar toate astea o să le fac după ce voi face lucrarea, așa că o să mai stau puțin să mai dau cu aceste culori și cam atât o să fie pe ziua de astăzi. O să ne vedem vineri. Vineri o să văd și ce anume vom face. Poate mă scol mai devreme. Azi noapte am adormit pe la 3:30, 4 cred, și m-am trezit pe la 10:30, 11, deci jumătate de zi s-a dus. Mâine sper să vineri sper să mă trezesc mai repede și să reușesc să termin lucrarea aceasta și poate, dacă e vremea bună, o să merg și la Cârțișoara să vedem castelul de acolo.